asemenea, așa aș vrea să vă arăt slime-urile care le-am făcut chiar acum. Cu spuma de ras. Da. E făcut cu glicerină boraxată. Trebuie să fie 10%. Eu vă recomand să folosiți din aceasta pentru că e cea mai bună glicerină boraxată. Sau din aceea cu ambalaj verde și galben vital. Nu știu, parcă așa se numea. Este super cute. Și haideți să vă spun cum l-am făcut. Trebuie aracet PVA, un bol, ceva cu care s-a amestecat și am amestecat cu asta. Spumă de rasă am avut de la Gillette. Nu știam asta. În ianuarie. Noi pot să avem dat că ai adus un tigru sălbatic într-un spital de copii? Un Gillette și glicerină boraxată. Așa. În recipient turnați lipiciul și apoi amestecați puțin lipiciul. Puneți spumă de ras cât de mult vreți. După aceea puneți puțin câte puțin de glicerină boraxată și o să lasă un norișor foarte păfos. Eu nu vreau să-l colorez pentru că e super cute, alb, e ca un nor. Cât de moale e. Și mi se lipește. Mă scuzați, aceasta este prietena lui Jabba G. Ai face bine să nu mai sub bărbatul, dacă nu vrei ca fața ta să întâlnească dosul palmei mele. Acum hai să mergem alături. Ție-ți place doar de maică ta! Și puteți vedea că am obținut un norișor foarte păfos. Voi puteți să-l și colorați dacă vreți. Eu nu să-l colorez. Da, păi mi-a fost foarte rău ieri după ce am mâncat și s-a stricată. Uite! Eu l-am pictat! Du-te să golegi recipientele de ceară și curăță locul testoase. Îmi pare rău. Nu sunt bun de nimic. Da, așa se pare. Hai să ne uităm puțin. Da, sigur. Sper să vă placă cum e și mie. Și dacă nu vreți așa, puteți să mai încercați. Am folosit tot arachitul pentru că am sigură că mi este, pentru că e cu glicerină și puteți să lăsați și borax, dar nu o să meargă chiar așa de bine, mai bine glicerină, pentru că este la fel ca boraxul, dar ea e mai bună decât boraxul, să zic așa. Da, nu știu dacă merge și cu Dero, cu Dero Liquid știu că merge, cu Persil, Pervol sau alt fel de detergent. Ariel nu cred că merge cu Ariel. Tide, praf, merge. Cum se numea? Bun. Și este un slime ca pe Instagram. Atunci nu v-ar deranja să o mâncați. Bine, știu că o să sune ciudat, dar serios, eu nu pot mânca piersici. Mă dezgustă. Și pe tine te dezgustă? Nu, mi-ar plăcea să mănânc. Puteți vedea și voi cât frumos. Doar lăsați-mă o secundă. Hai. Oh my god, cât de cute e. Toți polițiștii au insigne. Mi-a dispărut insigna. Da, și a mea. Pe astea le căutați?
se mai lipește un pic, îi puneți ulei sau puțin de glicerină, am pus puțină glicerină și da, adică el se lipește, dar nu lasă pe mână. Vedeți? Nu lasă. Dar fermitura aia care am luat-o eu, nu lasă pe mână, doar dacă faci foarte tare. La mine nu se lipește pentru că am mai glicerină și da. Deci, e super și puteți să-l faceți și voi, puteți avea un norișor la propriul norișor slime acasă. Da. Nu e un fake, chiar acum l-am făcut. Haideți să uitați așa să vă arăt bolul. Eu acum l-am făcut. Deci acetul încă mai e în el. Vedeți? Important este să folosiți de la firma aceasta, de la Tasoti, e foarte bun, sau școlar. Important este să fie mare și nu mic, pentru că dacă puneți spumă de ras multă, el o să se strice și nu o să iasă, să rămână decât spumă de ras. Și cam atât ca acest videoclip. Vă rog să dați un like și să vă abonați dacă v-a plăcut acest videoclip cu slime pufos. Eu am fost Miruna, vă pup și vă iubesc. Pa, pa!